Bună seara și bine v-am găsit la România Nouă, o Românie care are nevoie aparent urgent de o mașină a timpului. Fiecare dintre noi ar avea o dată, o zi, un moment pe care ar vrea să-l retrăiască și să-și schimbe acțiunile sau alegerile. Invitatul nostru de astăzi sigur și-ar dori o mașină a timpului pentru a schimba trecutul, întrucât viitorul apropiat pare foarte, foarte sumbru. 6 ani cu executare. Cu alte cuvinte, nu mai are nimic de pierdut și va duce o luptă pe viață și pe moarte. Vorbele îi aparțin chiar Elenei Udrea, invitata noastră din această seară. Bună seara, vă mulțumesc că ați acceptat invitația mea. Înainte de toate, țin să-i anunț pe cei de acasă. Știți cum era vechiul anunț, să-și anunțe rudele, prietenii, apropiații. Se anunță o seară cu mari dezvăluiri aici la România Nouă și invitatul meu de asemenea din această seară, maestrul Ion Cristoiu, bună seara, vă mulțumesc. Un specialist în Elena Udrea și cum e, doamnă, sunt singură deținătoare a jurnalului? Singur deținător, am spus că unor va trebui să vă sun și să vă întreb ce am mai scris în jurnal, pentru că nu mi-amintesc în totalitate ce am scris. Nu mai aveți o copie? Nu, nu. Păi spuneați că ați făcut o copie. Toată nebunia primei arestări a dispărut singura copie pe care o aveam, sau originalul, cred că l-am avut eu, și a dispărut. Și de unde a dispărut? Îl țineți în casă? Îl țineam în casă, dar atunci nu mai știu nici eu ce s-a întâmplat, pentru că toată lumea s-a perindat pe acolo, deci n-aș face nicio acuzație. Pur și simplu nu-l mai am. Toată lumea care, doamna Udrea? Păi de la cei care aveau atribuții să se, să se preumble pe acolo, până la oamenii care au apropiații care au venit, au încercat să mă ajute. Acum nu știu dacă s-a rătăcit pe undeva sau e bine pus la păstrare, dar din fericire l-are domnul Cristoiu, așa că oricine a dorit să-l sustragă nu a reușit să-l facă să și dispară. Dar n-au reușit să facă o percheziție, doamna Elena Udrea, cum spunea așa cu chiar înainte. Dar poate fac la dumneavoastră, domnul Cristoiu. Chiar înainte de emisiune trebuie să dezvălui, m-a întrebat de un anumită, de o anumită persoană pe care o să vorbească dacă a scris în jurnal și am spus că n-a scris. V-am spus să completați jurnalul. Jurnalul se oprește la momentul chemării. Prima chemare la DNA, adică 29 ianuarie 2015, că atunci a început toată nebunia, iar pe 30 am făcut eu celebre denunțuri la adresa doamnei Chiovei și adresa domnului Coldea și apoi la 3 zile a început seria de cereri de arestare, care s-a continuat chiar cu arestarea mea, eliberarea, rearestarea mea și tot așa. Bun, și am ajuns la deznodământul pe care îl știm cu toții săptămâna trecută. După o îndelungată amânare de 2 săptămâni și ceva, ați primit... Nu, de 4 săptămâni. Deci a fost o amânare de pronunțare de 4 săptămâni, iar eu am avut speranța că în aceste 4 săptămâni instanța va citi dosarul, va citi concluziile scrise pe care le-am depus și care doar ele aveau 67 de pagini, unde cu citate am luat și am demontat toate acuzațiile sau fiecare din cele 3 acuzații care mi se aduc, declarații acuzatoare care se fac la adresa mea și am avut neplăcuta surpriză să constat că nimeni nu a citit dosarul sau sentința era deja scrisă. Și atunci pe ce a fost condamnată, doamna Udrea, dacă nimeni nu a citit? Pe ceea ce a dorit sistemul. Care sistem? Prisache. Sistemul acesta de care vorbim de 2 ani de zi și de care eu personal vorbesc încă din 30 ianuarie 2015. Sistemul care s-a construit pe vremea cui? Care s-a construit în vremea mandatelor de președinte sau în ultima perioadă, în ultimii ani de, din ultimul mandat de președinte ai lui Traian Băsescu, dar care s-a consolidat în ultimii 2 ani de președinția ai domnului Iohannis. Pentru că ceea ce vedem noi acum, manifestarea aceasta de forță a sistemului nu se petrecea, nu am văzut-o în vremea în care la Cotroceni era Traian Băsescu. Sistemul și-a pus președinte pe Klaus Iohannis, a făcut exact cum și-a dorit să facă și acum încearcă să rămână la putere pentru că totuși ultimii 2 ani, așa, cu frici, cu lașități, dar și cu oareși ce acțiuni curajoase mai degrabă din partea presei decât din partea clasei politice. Au ajuns să vă apere oameni cu care ați fost în relații de dușmănie an la rândul. Inclusiv eu am ajuns să vă iau apărarea, deși nu vă iau apărarea dumneavoastră, ci unui principiu care stă în spatele dumneavoastră, nefericită situație în care vă aflați acum. Și pe vremea când eu mă consideram acuzată sau criticată pe nedrept, poate că totuși cei care mă criticau atunci aveau în minte, părerea lor era onestă și aveau în minte că critica lor este bazată pe realități, da? Că și respectau niște principii. Da, să o luăm cu începutul, avem timp la dispoziție 70 de minute să vorbim despre toate lucrurile pe care ni le-am propus spre dezbatere în această seară. Ați fost condamnată la 6 ani cu executare,
Imediat am reușit să iau legătura cu dumneavoastră, am și făcut acel interviu telefonic și mi-ați declarat așa: este un război de azi pe viață și pe moarte, nu voi fi singură în acest război, voi lupta cu toate armele pe care le am la dispoziție. Spuneați atunci documente, poate și înregistrări, care sunt oamenii care ar mai putea cupla la acest război pe viață și pe moarte? Oameni care cred că ce se întâmplă acum este un abuz asupra statului de drept, care înțeleg fenomenul pe care îl trăim cu toții, și anume acapararea puterii de către un sistem format de câțiva oameni, din câțiva oameni care dețin puterea. Care sunt acei oameni, doamna Udrea? Păi, după ce a plecat domnul Colda, eu presupun că au rămas cei din spatele dânsului. Nu știu, dau un exemplu. Cel care ne-a spus nouă că justiția este câmp tactic nu a fost domnul Colda. Dânsul era foarte discret. Nu, era greu să-l identifici și să îl vezi în public. Cel care ne-a spus era general Dumbrava, care presupun că și dânsul și ceilalți generali care îl secondau pe domnul Colda au rămas acolo și încearcă. Se știe că deja sunt tabere în SRI și așa mai departe în servicii, dar cu siguranță că cei care au pus mâna pe putere și controlează justiția vor să o facă în continuare. Eu am spus în primul meu discurs din Parlament: cine are cătușele, are puterea. Și lucrul acesta l-am scris și în denunțurile pe care le-am făcut, care au avut un intro așa cu ceea ce știam eu că se întâmplă, și este un adevăr. Deci sistemul s-a instalat Bun, în România. Bun, am înțeles. Domnul Colda, domnul Dumbravă, domnul Colda nu mai. Nu spun neapărat acum noi. Și sigur, cea care execută principala executantă a ordinelor sistemului sau cea care execută planul de a înfricoșa politicienii, oamenii din presă, toți vectorii de opinie din România, din societatea civilă, din mediul de afaceri, este doamna Chioveși. Vedeți pe cineva în stare să-i dea ordine doamnei Chioveși? Este partea acestui sistem. Acum eu cred că... Păi nu, asta ați spus. Sigur că da, de ce nu? Și doamna Chioveși poate fi la rândul dânsei și am văzut câte acuzații îi se aduc. Și poate de la încălcarea gravă a Constituției până la acuzațiile de plagiat și faptul că a mers în vie cu domnul Ghiță și faptul că era prieten. Astea sunt acuzații neprobate. Dar credeți că acuzațiile împotriva mea sunt probate? Deci sunt la fel de neprobate ca acuzațiile împotriva doamnei Chioveși. Doamna Elena Udrea, am înțeles că ne știm de mult. Și mulți, ce vreau să mai spun, în afară de dânsa și alții pe care sistemul și-a pus în funcții de execuție, tocmai cu acest scop. Spre exemplu, vorbesc de cazul Bica, de aceea Bica nu era doită în fruntea de ICOT, pentru că ea nu ar fi executat niciodată aceste ordine. Și cum a ajuns acolo dacă sistemul... Păi, nu știu, dânsa a fost propusă pe lista de procurori, au foarte mulți procurori, a fost propusă de către PSD sau guvern, așa era către președinte. Președintele nu avea nimic împotriva numirii dânsei. Bătălia s-a dat pentru doamna Chioveși și nu pentru doamna Bica. Bun. Sunt de acord cu ce spuneți noastre în cazul DNA, dar vine imediat obiecția... Eu dezavoiesc, că știți cum e la CNA, trebuie să nu fii de acord, să cer probe. Nu, ce spuneți... Totuși a trecut Nici de nu sunt de acord. A trecut de DNA, aveți o părere, dar nu a ajuns de acord în instanță, da, și cu toate acestea o instanță, prima instanță de la Înalta Curte, va condamna. Prima întrebare, de ce avea interes, totuși, sistemul cu sumare, știm despre ce e vorba, să vă condamne pe dumneavoastră când în alte situații nu au fost condamnări? De ce? Pe dumneavoastră, Elena Pentru Ude. Că în cazul meu a fost o luptă directă între mine și sistem. Eu sunt prima... Și dumneavoastră știți asta, care a vorbit despre sistem, care a vorbit despre Coldea. Ați fost prima care a vorbit despre sistem când sistemul a ajuns la dumneavoastră la ușă. Nu a ajuns la ușă, Gala Bute a pornit după ce eu am făcut denunțurile. Deci eu am făcut denunțurile vineri pe 30 ianuarie, iar Gala Bute a pornit, a repornit luni pe 3 februarie. După ce domnul Colda a fost la domnul Ghiță acasă duminică, de unde erau celebrele imagini cu domnul Colda pe terasa domnul Ghiță, nu știu unde, la munte, la Câmpina sau unde erau, la Cheia. Ca urmare, bătălia aceasta a fost frontală între mine și sistem și nu din momentul în care... De unde a plecat conflictul, doamna Udrea? Ca să asta înțelegem am să spun, cu toții. Că nu din momentul în care eu am făcut acele denunțuri, ci înainte, și s-a văzut în felul în care ei s-au opus în ultima... parte a mandatelor președintelui, s-au opus la tot ceea ce eu am încercat să construiesc. Am încercat să fac un partid, să fac un partid. El era făcut ce de președinte. S-au opus? PMP-ul, care ar fi fost categoric, ce este și astăzi, un vehicul politic pentru Traian Băsescu. Ei nu și-au mai dorit ca Traian Băsescu să mai conteze în jocul politic.
Ca urmare, aduceți-vă aminte, toți acești care sunt, clar, nu mai e niciun dubiu acum, nu mai cereți probe, că nici mai contează oameni de 10 neau. Toți cei care sunt trompetele, goarnele sistemului în presă, toți au urlat. Să nu meargă Udrea la PMP. Aceiași pe care i-ați plătit dumneavoastră o parte din ei, Și acum, pe sprijinul cui, dacă îmi permiteți o paranteză, pe sprijinul cui mizați, că înainte vă plăteați lăudătorii din presă. Nu, stați un pic. Acum... Cine m-a lăudat pe mine în presă? Spuneți asta ca și Agala Budă. Bine, nu găsiți articole audative la adresa mea în presă. Eu mă chinuiam să restabilesc adevăruri. Să luăm, să developăm din nou povestea cu postacii, cu echipele de la partid. Păi, dar ce făceau postacii? În primul rând că postacii au dat de partid. De la ajuns o nebunie vorbim despre acest postaci. Postacii au niște studenți care comentau la articole. Spune articolul, Udrea nenorocită, sau Sulfina Barbu, candidata a făcut nu știu ce, sau Vasile Blaga, sau Anca Boagiu, sau Emil Boc. Erau de la partid, erau Elena Udrea și ei comentau. Nu este adevărat legea cu tare, nu știu cum, sau nu e adevărat, n-a fost prezentă. Bun, deci asta făceau, vreți să vă iau, jurnaliști de la România Liberă, de la evenimentul zilei. Ia luați articolul de la România Liberă, să vedeți dacă eu am vreun articol laudativ. Am fost cred că cel toate mai prezentele criticat. Televizate pe care le... Păi, noastră, acum v-am plătit ca să mă chemați, păi, doamne, iartă-mă. Păi, că vedeți. Eu țin cu dușmanul că nu e vorba de bani. Doamna Elena, vă dă o bună sursă de informații. Asta se luăm, doamna, am înțeles. Deci, haideți de să ne întoarcem. E mai tânăr și este mai... Nu, nu, dar eu aș fi vrut să beneficiez de o presă doamna, laudativă. N-a fost hai să fie. Că mi-am... Deci, dumneavoastră ați depus denunțul pe 30 ianuarie. Știu, da, vedeți, într-o vineri. Vă știu viața ca Paul Napoleon. N-am zis a Iosefine. Așa. Și a avut loc acea întâlnire. Din denunțul dumneavoastră, din jurnal, rezultă că domnul Sebastian Ghiță, fugarul, era, vă informa. Spuneți-mi și mie de ce vă informa. Așa spuneți în jurnal. Pentru că Sebastian Ghiță, așa cum spune chiar într-o înregistrare, avea prin mine, putea să comunice cu președintele României. Asta e o știre. Păi, a spus-o chiar el, da, și eu confirm. Deci este el prin mine putea să comunice cu președintele. Este adevărat că probabil a putut să comunice și prin Coldea, că aflăm acum că era foarte bun prieten cu Coldea. Însă probabil că secretele lor sau ce puneau la cale sau afacerile pe care le făceau nu erau de transmis la președintele României. Probabil că acesta era motivul, dar nu mai se răspunde și domnului Cristache și apoi nu că era vă simpatiza. A, nu, că repet, din jurnal este unul din... Nu mai spun... Sunt și niște jurnaliști informatori din noastră, informatori. Ăia de la care... informatori, oamenii împovestau lucruri. Am așa înțeles, cum... dar unul din cei din ăștia, no, este Sebastian Ghiță, care, în perioada aia ducea o campanie împotriva președintelui. Așa este, și împotriva mea. Și deci era, știrea este că era o modalitate a lui de a transmite, de a juca și cu Traian Băsescu. Uitați, spre exemplu, în cazul numirii Codruței Chioveși, așa s-a întâmplat. Sebastian Ghiță avea relația cu Victor Ponta, eu puteam să vorbesc cu președintele și în felul acesta am ajuns eu și Sebastian Ghiță la Victor Ponta. Și așa, doamna Udrea, pot să vă povestesc și cum. Deci am ajuns, a trebuit să mă deghizez, să-mi pun un batic pe cap, să port umbrelă. Deci a fost un întreg scenariu. Ca să mă duceți la domnul Ponta acasă? Păi da, să nu mă vadă lumea, că domnul Ponta stătea undeva unde erau niște blocuri, așa, cu foarte multe apartamente. Știu, și m-ar fi putut vedea cineva cum merg la domnul Ponta acasă. Sau, mă rog, la dânsul la birou, când am fost la dânsul acasă. Și a trebuit un scenariu întreg, să fiu luată într-un anume loc, să mă îmbrac într-un anume fel, să port ceva pe cap, ca să nu fiu recunoscut. Să e dezvăluire. Da. Lăsați-o. Deci ați fost... Deci chiar dacă domnul Ponta la început a spus că nu e adevărat, te uitați că a sfârșit, mi-a recunoaște. Am înțeles. Așa este, așa s-a întâmplat. Și a venit și Ghiță. A fost și Sebastian Ghiță, da. Chiar Sebastian Ghiță m-a acum, dus acolo. Pentru că nu știam care, doamna Udrea, pentru istorie, în discuția cu Victor Ponta, ce a zis fiecare? După, e deja eu acum am aflat că Victor Ponta se întâlnea cu Codruța Chioveși. Nu, eu vă spun ce a zis dumneavoastră. Eu nu știu la vremea aceea când el mi-a spus... eu o pun, dar primii pe care îi va aresta vei fi tu și Băsescu. V-au spus, da. V-a spus asta domnul da. Ponta. Eu nu am știut la vremea aceea că Victor Ponta se întâlnea cu Chioveși și la Ghiță acasă. A, dumneavoastră credeați ce credeam noi toți, că e un război pe față între Victor Ponta și sistem. Nu că erau prieteni, se întâlneau în vie și beiau... Și că trebuie intervenții la Ponta să fie de acord să fie pusă Codruța Chioveși. Dar și Ghiță acolo. Iar acum aflăm că, de fapt, Coldea l-amenințase pe Ponta să opună că dacă nu mai merge în America sau nu mai are parte de vizite oficiale sau ce l-a mai amenințat acolo. Bun, doamna Udrea, stați un pic. V-ați dus deghizat frumos. Dar dumneavoastră ce ați oferit la schimb? Că și eu nu m-am dus decât să fac o intermediere. Absolut. În ideea că să fie Codruța? Da, da. În ce calitate v-ați dus dumneavoastră? Era de om politic și de persoană atenție, care... Nu mai aveți nicio funcție în stat. Nu, dar eram liderul PMP la vremea aceea.
m-am dus în calitate de un politic și cu o persoană apropiată de președinte, știind că președintele își dorește foarte mult să o numească pe Codruța Gheorghe. Care era rațiunea președintelui de la acel moment? Păi una pe care sigur o regretă astăzi, nu știu, să vă spun dânsul ce rațiune. Domnul Ponta a rezistat cu îndelgire la această propunere sau i-a înflorit într-un zâmbet? Mie mi s-a părut că nu e de acord. Cât a durat conversația de la apartamentul? Nu știu, probabil o oră, că n-am vorbit numai. O oră? Ați muncit mult ca să... Nu. Deci mie mi s-a părut că nu este de acord. Și din acea oră, când a cedat el? În primele 5-10 minute? Nu știu în care moment a fost exact discuția. Însă a fost de acord cu această mențiune. Am discutat și alte lucruri. Se întâmpla ca de obicei. Se întâmpla ceva în țară, cum se întâmplă în fiecare moment. Deci au fost și alte subiecte, dar acesta a fost motivul vizitei la vremea, la momentul acela. Și Ghițu susținea și el pe Codruța? Nu avea neapărat o părere. Și el, ca și mine, era la mijloc. Adică nu neapărat îl interesa, dar probabil, de dragul lui Colda și a relației cu Florian Colda, evident că o susținea și Sebastian Ghiță. Acesta este motivul pentru care, cu mine, în mod special, războiul se duce așa. Sau lupta s-a dus în felul acesta. Iertați-mă, știrea că v-ați deghizat, aveați batic? Da, cu un batic. Mi-am pus un batic pe cap. Cred că a suferit, mi-a purtat baticuri. Nu, batic. Nu mi-a dispărut să port batic. A fost interesant că a trebuit să mă strecor pe toate aleile acelea și de pasnic și de oameni din bloc și să mă feresc, să stau, să aștept, să urce unii în lift, să iasă alții. Văd că aveți vocație de spion. Da, eu cred că aș fi avut, dar uitați, nu m-a aracolat și vorba domnului Coldea. Ați înțeles? Ședea pe alee, vă vedea oia, unii era, într-un bloc, Într-un bloc, nu mai știu exact unde. Ați fost doar dumneavoastră și domnul Ghiță la această întâlnire? Da, doar noi. Nu s-a prins nimeni să sune la televiziuni? Păi n-am fi aflat. Păi dacă s-ar fi prins cineva, probabil că n-ar fi filmat acolo, nu s-a întâmplat lucrul acesta. Deci, miza este uriașă și eu nu pot să trec peste faptul că în dosarul meu condamnarea a venit fix cu o zi înainte de decizia ministrului justiției de a spune, de a-și însuși decizia CCR. Cum că doamna Chioveși și domnul Lazar au încălcat grav Constituția României, au făcut un abuz cercetând guvernul României pentru o ordonanță pe care au dat-o, dar cu toate acestea concluzia de 5 secunde a fost că nu pornește procedura de demitere. Și de ce spun... Nu e oportună la acest moment, ca nu să fiu mai la acest exact. Moment. De ce spun că sunt convinsă că lucrurile au stat așa. Amânările din dosarul, amânările de pronunțare au corespuns cu decizia curții, motivarea curții, decizia domnului ministru de a amâna raportul de analiză asupra activității doamnei Chioveși și domnului Lazar. Apoi, mă uitam la toți acești apărători ai doamnei Chioveși și ai sistemului. Toți au urlat. Păi când justiția a avut așa un succes uriaș condamnând-o pe Elena Udrea, cum doamna Chioveși a avut așa un succes, era succesul doamnei Chioveși. Vă dați seama că dacă acesta a fost succesul doamnei Chioveși și nu mai putea fi demisă după așa un succes uriaș, per a contrario, dacă eu primam achitare, înseamnă că doamna Chioveși trebuia să plece, nu? Ei, aceasta este logica pentru care eu leg categoric decizia din dosarul meu de ceea ce s-a întâmplat, doamna Chioveși, și sistemul avea nevoie de acest succes, această victorie pentru a putea să motiveze rămânerea doamnei Chioveși. Persoana doamnei Chioveși și probabil că după o astfel de condamnare cu toții am avea acest reflex. Vă mai amintiți când ați cunoscut-o pentru prima dată pe doamna Chioveși? Nu. Ba da, mi-amintesc perfect. Fix când a intrat, a fost chemată la Cotroceni pentru a fi numită. Deci 2006. Atunci am văzut-o prima dată. Erați încă la Cancelaria Președintelui? Da, eram acolo. Da. I-a spus președintele că în jurnal nu ați sunteți înțeleapta. I-a spus că e ceva în neregulă? Va instinctul feminin? În 2006? Nu. Și vă spun de ce. Deci. Uram bârfele astea între femei. Eu am suferit de pe urma bârfelor doamnei Săftoiu. Am urât să mă bag. Când era vorba de numiri de femei, nu m-am băgat niciodată. Asta e o știre, da? Niciodată nu m-am băgat. Și dacă am crezut că e rău, și dacă am crezut că e catastrofal, și dacă... niciodată nu m-am băgat. Ca dovadă, când a fost vorba de a 10-a numire, a 11-a mie numire a doamnei Chioveși în fruntea DNA-ului, în fruntea unei instituții, de data asta a DNA-ului, nu am comentat. M-am dus eu să... chiar dacă eu credeam că nu este bine, m-am dus să discut cu Victor Ponta și să, în mintea mea, să-l conving să fie de acord. El probabil că era deja convins, bine mersi, de domnul Coldea. Bun. Să revenim la această condamnare. Am vorbit la telefon. Mi-ați spus că știați de numirile pe care domnul Coldea le face în interiorul sistemului, inclusiv raportat la numirile de la Înalta Curte. Vi se păreau normale pe vremea când erați prietenă cu sistemul și dintr-o dată nu vi s-au mai părut normale. Eu prietenă am fost niciodată. Când ați aflat
Cum n-ați fost prietene niciodată? Nu, pentru că oamenii aceștia aveau alte activități. Noi ne întâlneam fie oficial, fie în medii informale, la aniversări, la ocazii, diverse ocazii private, însă nu aveam o prietenie în sensul care mai mult decât bună ziua, ce mai faceți, altceva nu discutam eu personal cu ei. S-a mai întâmplat să port discuții când eu m-am dus să cer să discut cu domnul Coldea și cu domnul Maior. Dar asta era deja în 2014. Deci alte discuții n-am avut cu oamenii aceștia. Mai mult, știam tot așa de la oameni care îmi spuneau, potolește-te, vezi că te vor aresta. Vor aștepta să plece Traian Băsescu și te vor aresta. Potolește-te, n-ai mai spune tot ce fac ei, tot ce auzi tu, tot ce afli tu de pe la petreceri. În public nu le spuneți. Păi le spuneam președintele, nu trebuia să le spun în public. Păi și de unde aflau că le spuneți președintelui? Păi probabil că îi chema președintele și le spunea diverse lucruri. Da. Păi și tot nu s-au potolit. Da, păi nu. Bun, deci eu prietenie n-am avut o relație în sensul acesta, iar sistemul se construia fără ca cineva să vadă ce se întâmplă. Adevărata lui dimensiune. Intuiția eu am avut-o în 2010. Ulterior, cred că în 2000... Ce s-a întâmplat în 2010 de vă s-a aprins la dumneavoastră acest reflex? Am văzut, era un dosar undeva la Brașov, unde am aflat, chiar era un abuz. Eu niciodată nu credeam că sunt abuzuri. Probabil cum, când sunt cei mai mulți de cei care se uită la televizor la ce noi... Ce-mi place inocența politicienilor, doamna Odre. Nu credeam că sunt abuzuri. Eu credeam că, în primul rând, și eu plecam de la premisa că toți sunt hoți. Deci dacă au fost prinși și acuzați, sigur așa stau lucrurile. Adică cum sunteți dumneavoastră acum? Exact așa. Poate eu am o condamnare, oamenii n-aveau niciuna. Și eu tot credeam doar pe baza acuzațiilor. Credeam, da, domnule, sigur așa sunt hoți, că altfel nu era acuzat nimeni dacă n-ar fi. În 2010? În 2010 a fost un caz cu un procuror de la Brașov, unde am avut eu evident faptul că era un abuz acolo. Era un procuror, cred că, de pe la Dicot sau ceva de genul acesta. Așa, și atunci am avut eu... de acel dosar? Am aflat, era un scandal public, dăduse-le drumul pe sursă a niște stenograme, ceea ce era ilegal, era categorică procuror dăduse drumul, a și fost o anchetă împotriva acelui procuror pe un scandal public. Și atunci am avut eu prima dată percepția că că justiția nu funcționează întru totul conform legii, că se întâmplă jocuri politice în justiție și jocuri, nu știu, că sunt influențe de o parte și de alta din partea spectrului politic asupra justiției. N-am înțeles-o mai târziu că, de fapt, sistemul era cel care juca și nu jucau politicienii. Din păcate pentru mine, concluzia la care am ajuns atunci a fost că și dacă ar fi un abuz, două, asta este. Acceptăm și victime colaterale, având în vedere miza uriașă a victoriei demersurilor, că refuz să mai spun luptă, demersurilor împotriva corupției. Victorie care se întrezărea în marja mandatului lui Traian Băsescu? Și după aceea, niciun moment nu m-am gândit că se va ajunge, că se fac abuzuri și că se va ajunge la a generaliza aceste abuzuri. V-ați înspăimântat vreodată de puterea sistemului pe care l-ați sesizat încă din 2010? Ați avut la un moment dat? Era incipient atunci. Ulterior, în 2014, mi-am dat seama că Coldea și Chioveși fac ceva. Îți puneau ceva la cale, era clar. Teoria mea este, și cred că am scris acolo, teoria mea este că au încercat să o facă pe Monica Macovei președinte, cu M10, cu plecarea. De unde să-i aduci majoritatea? Au văzut că nu se poate. Cu scorul pe care l-a luat, au văzut că nu se poate. Și atunci au marșat pe Klaus Iohannis. Le trebuia un jucător. Asta de ce spuneți că au marșat pe Klaus Iohannis? Păi n-aveau pe cine, pe altcineva, pe Ponta. Ponta îi spusese domnului Coldea. Ponta îi spusese domnului Coldea să-și găsească de lucru dacă... Ați asistat la acest moment? Președinte. Mi-a povestit cineva care a fost de față. Cum s-a întâmplat acest moment? La o întâlnire mi s-a spus și unde, dar n-aș vrea să fac acolo o greșeală, să spun exact care a fost momentul. Nu, că poate zic că a fost undeva și a fost în altă parte și eu spun, n-a fost acolo și ca urmare n-a fost deloc. Nu. La o întâlnire, domnul Ponta ar fi spus domnului Coldea și îl recunosc pe Victor Ponta în asta. Domnul general, după ce ajung președinte, sau dacă ajung președinte, să vă căutați de lucru. Greșeală fatală pentru Victor Ponta. Ca urmare, deci Ponta nu era de susținut. Cine era de față la această întâlnire? Cel care mi-a spus mie. Așa. Victor Ponta, probabil, dacă mi-amintesc bine, probabil și o să-i dau numele și o să se supere. Cine? Cineva din care era ministru la un minister de forță, de cum să-i numim. Da. De un nou prebănesc. Nu știu. Și în ce context avea loc această întâlnire? Era o întâlnire privată sau una oficială? Era o întâlnire privată. Bun, deci...
Deci domnul Ponta îl frecventa pe domnul Poldea în cercul intim. Păi uitați, atât de puțin. Bun, asta și eu m-am întâlnit la ziua domnului Marele, era toată lumea, era și Victor Ponta, era și Colde, era și doamna Chiove și era toată lumea acolo. Și Dragnea și mulți. Păi și vă chemau și pe dumneavoastră? Da, domnul Maior m-a chemat și pe mine, dar în puținele dăți în care am fost și eu chemată. Știți, era așa, nu mă chemau ca să nu mă duc să spun ce am văzut pe acolo, să-i povestesc președintelui. Și dacă nu mă chemau și aflam, probabil chiar își ziceau, păi, să creadă că am ascuns ceva, mai bine să o chemăm. Și adică, dacă că deschidem paranteze după paranteze, dar nu e nicio problemă că e bine să developăm între filmul. Haideți să le închidem, ca să înțeleagă lumea ce am spus. Cum decurgeau aceste întâlniri? Nu se întâmpla nimic spectaculos, adică oamenii poate dacă aveau de discutat. Potrivit lui Dan Andronic, se mângâiau oameni pe fracturi, dacă ne aducem aminte de un moment dintre domnul Dragnea și doamna Chiove. Da, așa a fost tot timpul, deci sunt pline de slugărnicie, asta e adevărat. Deci, mai mari zilei sunt, li se iau scamele de pe haine, îi și vedeți, deci e câte unul și în jurul lui se strâng toți, l-a pupat mâna, l-a periat scamele, deci este clar. Discutăm despre această operație mai târziu, dar să închidem parantezele ca să nu ne ucim pe cei de acasă. Deci, le trebuia un președinte pe care să-l poată controla și acesta a fost domnul, propunerea a fost domnul Iohannis sau alegerea lor a fost domnul Iohannis. Asta a fost în 2014 ceea ce eu am sesizat și anume că sistemul la vremea aceea, nu știam exact din cine face parte, dar știam că domnul Maior ar fi preferat să iasă Victor Ponta președinte, domnul Colda și ați cred că dumneavoastră ați scris asta sau nu știu cine a scris, poate Robert Turcescu, Colda ar fi vrut să iasă Iohannis. În 2014 am avut deci această percepție că ceva se întâmplă, că se intră în jocul politic și că se joacă pentru președinție și era evident că se juca, de fapt, pentru a avea un președinte care să îi susțină mai departe în scopul lor și în demersul lor de a prelua în totalitate puterea. Le trebuia un președinte slab. Evident că Victor Ponta nu era de dorit, nici eu nu eram de dorit, așa că s-a mers până la a fi susținut Klaus Iohannis, chiar și în pofida dosarului de incompatibilitate pe care îl avea. S-a tergiversat, a ieșit doamna Stanciu și a spus la un moment dat că președintele în funcție a spus acest dosar trebuie să judece înainte de alegeri, pentru că nu normal să alegem pe cineva care poate a doua zi va fi declarat incompatibil. Doamna Stanciu a ieșit și a spus că nu e treaba președintelui să spună justiție ce să facă. Nu, dar a fost treaba domnului Colda să ducă la doamna Stanciu și să-i spună ce paranteză, să facă. Paranteză, că tot ați pomenit-o. Doamna Stanciu cum a ajuns la Înalta Curte? Păi, haideți să vă povestesc cum, vă spun mai încolo de ce e important. Ca să închidem aceste paranteze și în formă discutăm de doamna Stanciu. Iar în 2014, implicarea sistemului a fost în campanie împotriva mea. A fost totală și evidentă. De la arestarea fostului soț cu 10 zile înainte de alegeri, de primul tur, un impact uriaș împotriva mea, pentru că normal au curs acuzațiile și împotriva mea, până la scoaterea cu 3 zile înainte de vot a fotografiilor de la Paris, cu Alina Bica, totul a fost făcut ca scorul meu să fie minimizat. Era evident că nu prindeam turul 2, dar era foarte important în situația în care ar fi ajuns Victor Ponta președinte, eu să nu rămân liderul opoziției. Pentru că asta ar fi fost. Da, e foarte interesant. Deci, dumneavoastră spuneți că a fost o bătălie, nu se ajunge dumneavoastră președinte? Nu mai aveam cum, că era Iohannis în joc, un partid în spate. Dar, nu mai puteam. Acum, pe cinstite, dumneavoastră, când știți că eu am fost împotriva candidaturii noastre și acum sunt, de acolo vi se trece. N-are. În 2019 sunteți de partea mea, sper. Așa, am spus-o atunci. Sunteți optimistă, să înțeleg. Da, vă rog, spuneți-mi următorul lucru. Unu, regretați că ați candidat? Nu. Nu. Doi, ce ați urmărit? Că niciodată n-am stat de vorbă cu dumneavoastră. În 2014? Uite, da, ce candidat. Uite, acum faceți... Niciodată n-am stat de vorbă, să fiu domnul Cristache, n-am întrebat. Poftim? Chiar am urmărit să fiu președinte. Chiar ați crezut în șansa dumneavoastră? Da, chiar am crezut, altfel n-aș fi intrat în competiție. Păi, mie mi s-a părut așa. Știam sigur că domnul Iohannis este incompatibil. Aha. Sigur. Știam că de este unde incompatibil. Asta, doamnă, păi, din dosarul respectiv. Păi dacă vreodată vom ajunge în situația dezirabilă și Doamne ajută să ajungem acolo, ca toate aceste dosare, al domnului Iohannis, al meu, altele, să fie rejudecate corect, vom vedea că am avut un președinte care a încălcat legea incompatibil. Dar doamna Stanciu, pe ordinele primite, l-a scos curat ca lacrima după ce dânsul a câștigat președinte. De la domnul Colda, direct. Da, e foarte interesant. Bun, și planul dumneavoastră că sunt din jurnal. Dacă bătălia ar fi fost între mine și
dacă bătălia era între mine și Victor Ponta, da, aveam șanse să ies președintele României. E foarte interesant. Dar pare degrabă un plan. Ăsta era planul dreptei. De la Cotroceni, doamna Udrea? Nu a fost un plan, pentru că dacă la Cotroceni ar fi fost un plan, dacă la Cotroceni ar fi fost un plan, probabil că nu puteau juca serviciile. Dar pentru că la Cotroceni n-a fost niciun plan pentru ce urma după... Domnul Băsescu nu și-a calculat un exit? Nu, domnul președintele Băsescu m-a susținut pe mine în momentul în care am intrat în bătălie, ca și candidat al PMP și atât. Nu a fost niciun plan la Cotroceni. Se reveni, că știu povestea. Deci, să ne lămurim acum, că e o întrebare o știre. Dumneavoastră spuneți, unul, cu subiect și plecat, că v-ați înscris pentru a ajunge președinte. Da. Erați convinsă că Iohannis va ieși din joc prin proces? Așa ar fi fost corect și legal să fie. Așa și că îl băteați pe Victor Ponta. Bun. Cred că în turul 2 îl băteam sistemul, pe Victor Ponta. Domnul Coldea s-a opus dumneavoastră să ajungeți președinte, da, sau o paria de la început cu Iohannis? Și dacă n-ai fost Iohannis, nu, ei s-au opus, v-am spus, părerea mea e că au încercat întâi cu Monica Macovei. S-au opus ca eu să ajung președinte și sigur și-au dorit, s-au opus să ajungă și Ponta. Și-au dorit să iasă Klaus Iohannis, pe care l-au ales și au spus el este. Cu toate slăbiciunile, cu dosarele, cu casele, cu copiii, cu ce-a mai făcut dânsul pe acolo. Deci, în condițiile în care lucrurile s-ar fi petrecut legal și domnul Iohannis a fost declarat incompatibil în timp normal și legal, intram în turul 2 cu Victor Ponta. Nu a fost să fie... Și erați convinsă, știrea este că dumneavoastră v-ați înscris în cursă. Eu asta am spus. E o știre, eu nu m-am... Eu asta am spus, că veți ajunge președinte. Să candidez și că veți ajunge președinte. Da. Lăsați-mă să candidez, cui i-ați spus asta? Celor de la partid, președintelui, că ajungeți funcție. Președinte. Da. De ce era important? Iarăși vă dau, uitați în coștire. Niciodată, în ciuda acestei aparențe, cum că Traian Băsescu m-a susținut împotriva tuturor și nu, vă spun, spre exemplu, când a fost să candidez în 2008 la Parlamentul României, s-a opus. Nu pot să candidez, ești prea tânăr, domn președinte, am 34 de ani, alții candidează la 24. Da? Am candidat și am luat cel mai bun scor pe București. Din alianța, din PDL. După care au venit un alt ciclu de alegeri și ați pierdut tot ce ați putea pierde. Nu e adevărat, am câștigat cel mai bun scor, e adevărat, la Roman, dar cu Udrea când a fost să fiu numită ministru, s-a opus. Cum să fii numită ministru? Eu cred că am fost unul dintre ministrii buni, cel puțin ai cabinetului Boc. Deci, când a fost normal cu candidatura la președinție, evident că i s-a părut cum să candidezi tu, dar cum să candideze Victor Ponta, adică și eu de ce n-aș putea candida. Deci nu a fost așa că m-a susținut oricum. Dar n-am nicio îndoială. Domnul Trâmbățescu a judecat ca și mine. Eu am fost sceptic. Doamna Udrea, spuneți-mi un singur lucru. Da, dacă mă duceam la Cratița, acum aveam o condamnare de 6 ani. Doamna Alina Bica, la o emisiune la care am fost și eu. La Cratița. Doamna Alina Bica, ajunge momentul cheie, este Parisul. Hai și două întrebări. Doamna Bica a povestit că, de fapt, și aici apelez și cred că așa este, că dumneavoastră n-ați fi intrat în magazin. Știți că am fost în fața magazinului, în jur, daior, în veci. Că nu erați. Erați de, ce erați? De Chanel, da? Era un magazin mai ieftin. Nu, dumneavoastră ați vrut să mergeți? Nu, nu, o știu pe doamna Udrea. Da. Dumneavoastră ați vrut sau a avut topolicean? Nu, așa, nu. Cum a fost? Așa a fost. Ne plimbam pe jos și am intrat în magazinul acela. Deci nu era... Mergeam spre galeriile Lafayette. Și ne-am plimbat pe jos și am intrat în magazin. Păi și de unde, stați că am fost, v-am spus, peste drum. Și de unde a știut ăla din balcon? Ca sigur a fost acțiune organizată, n-am niciun dubiu. Bun, ce încearcă domnul Cristel să vă întrebe dacă doamna Topolicianu a avut un rol decisiv ca în realizarea acelei operații. La doamna Udrea. Dacă nu vă opreați acolo, ascultați-mă, că am verificat. Dacă nu vă opreați, nu vă fotografia ăla de sus. Așa de frumos din față. Văzând tot ce s-a întâmplat, aș putea să cred și asta și multă lume gândit că Ana Maria Topolicianu a fost cea care a spus însă de vizita la Paris. Cine a plănuit vizita la Paris? E separat. Eu cu Ana Maria Topolicianu am vrut să mergem separat. Alina avea o treabă, mergea nu știu unde și a zis, mă opresc și eu o noapte. Eu cred mai degrabă ce a spus Alina Bica, așa nume că ea avea telefonul înregistrat, că s-a aflat că merge, pentru că normal noi am vorbit pe telefon, aveam nimic de ascuns. Am vorbit pe telefon lucrul acesta și că ea a fost urmărită. Ca dovadă că ea a fost ținta la vremea aceea și mai puțin eu, este că nota de la hotel
s-a cerut în septembrie, când eu am intrat în campania pentru președinția României. Deci la o săptămână după ce am anunțat candidatura. Aia fiind în februarie vizita ta. Și atunci, domnul președinte, când a avut demisia doamnei Nicol de pe masă, de ce n-a semnat-o? Dacă toate certitudinile dumneavoastră, certitudinile doamnei Bica, duc înspre o operațiune a serviciilor secrete române? Certitudinile doamnei Bica și certitudinea mea, bun, poate au fost chiar de atunci, însă s-au consolidat după, văzând tot ce s-a întâmplat. Bun, la vremea aceea, nu știu, a avut ajuns la doamna Topolicianu. Stați că ajungem la principalul moment. Dumneavoastră și Alina Bica și eu susțin, nu știu dacă domnul Cristache, că de fapt a fost o operațiune a serviciilor. Pa, cu balcon. Potrivit raport, potrivit a ce spune domnul Traian Băsescu despre raportul făcut de SRI, a fost paparații. Dumneavoastră credeți că a fost paparații? Nu, și nici președintele Traian Băsescu nu crede asta, nu. Păi și de ce? Păi și de ce a crezut raportul? E ceva în mister. Că a vrut să creadă. De ce e secret, a vrut să creadă, refuzând să vadă trădarea celor din jurul domniei sale? Nu știu, asta trebuie să întrebați pe dânsul. Credeți că nu putea să-l demite pe Coldea? Păi cred că trebuia să fie de acord domnul Maior, ca să fie demis Coldea. Ah, interesantă știre. Deci, de fapt, nu putea, așa e, că trebuia să fie... Ce ar fi fost dacă președintele anunța că îl demite pe Coldea și Maior spunea că nu-i de acord? Deci înțeleg. Având încă două săptămâni la Cotroceni. Nu știu, eu fac o speculație. Nu spun că așa au stat lucrurile. Dar este o procedură, din păcate, și aici, ca și la procurori, și la... Odată ce îl numești, s-a terminat. E greu să-l mai dai jos. Dumneavoastră spuneți în jurnal, ați recunoscut că eu sunt singurul proprietar. Când v-ați dat seama că procesul de incompatibilitate nu va fi? Păi, când... El a început, dacă mă cred că la, pe 1 octombrie. Când am aflat că se ocupă de discuții de proces și se ocupă domnul Coldea. Asta v-a zis domnul Maior. Da, atunci am aflat. Deci am aflat că tot nu se stabilea termen la curte, da, tot se amâna. Și am aflat că se ocupă de fixarea termenului și de judecata corectă a cazului domnul Coldea. Și am zis, ok, e îngropată. Fiți liniștiți, Iohannis președinte. Deci dumneavoastră rostiți până acum, domnul Cristoiu, să facem un rezumat. Maior, Traian Băsescu, Colda, Chioveși... Înțelegeți de ce trebuie să fiu eu executată? Și erați și dumneavoastră acolo, maestră de ceremonii, constat. Că nu, eu, nu înțeleg, nici pomenală. Eu eram un om care știam foarte multe, lucruri. Nu, dar cum o persoană fizică, persoană fizică, cum ar spune Maria Evanghelie cândva pe susținătorul dumneavoastră, să fie deținătorul unor astfel de informații? Eu cred că a funcționat foarte mult intuiția feminină. Pentru că unele lucruri le-am pus eu cap la cap. Da. Din ce auzeam, din ce spuneau unii, spuneau alții, cred că a funcționat această intuiție. Pentru că altfel mi-e greu să cred că am fost prima care și-a dat seama de ce se întâmplă. Probabil că, nu știu, alteva mai multe informații decât mine. Bun, aș vrea să revenim la condamnarea dumneavoastră și la episodul cu doamna Ana Maria Topolicianu. Într-o intervenție telefonică în ziua condamnării dumneavoastră, spunea doamna Topolicianu în felul următor. Cu Elena Udrea mă cunosc din 2000, am fost apropiată, am fost prietenă. Acum cât de apropiată, nu știu. Cred că am fost mai mult prietenă cu ea decât ea cu mine. Ea crede că poate fi prietenă până la un punct. La DNA m-am dus singură pe 4 februarie 2015, cum ne spunea și domnul Cristoiu, și am spus ce am făcut eu, dar nu am făcut un denunț. Și acum vine esențialul. Am recunoscut că am fost de acord să primesc o sumă de bani pe care am dat-o mai departe Elenei Udrea, undeva la 30.000 de euro. Banii i-am primit de la un contractor CNI, banii s-au primit în cont la una dintre firmele lui Ștefan Lungu, apoi firma lui Tudor Breazu, iar Tudor Breazu mi-a dat mie. De vreo două ori am dat Elenei Udrea personal, cu restul am plătit o excursie. Numai o secundă, pentru că eu nu cred că doamna Topolcean a spus asta. Ba? N-a făcut denunț. Uitați, aici este denunțul. Mă rog, nu știu dacă se vede, este pe telefon. L-am rugat pe domnul avocat. La camera 3. Uitați-vă. Camera 3. Da. Nu știu dacă vedeți, deci este denunțul doamnei Topolicianu. Nu este... Da. Că eu... Este și subliniat, nu știu cât se poate vedea. Nu, în momentul eu în care cred domnia că dânsa s-a dus că n-a făcut. Acolo... Eu cred că dânsa a spus că nu a beneficiat de denunțul acesta, adică nu a cerut să beneficieze de denunț, ceea ce este altceva. Deci denunța a făcut. Nu, a spus că am spus ce am făcut eu, simțindu-se probabil cu conștiința încărcată, păi, dar nu am făcut pe 4, a fost pe 4 februarie, da? Păi uitați-vă aici, pe 2 februarie, Ștefan Lungu dă declarația la DNA și povestește cum s-a dus la doamna Topolicianu și a dus niște bani, s-a înțeles să ia niște bani, fără legătură cu Elena Udrea.
Doamne, zice... Da? Deci nu, eu vă spun, eu am înțeles ce spuneți, dar îmi dați voi acum să mă apăr și să vă spun cum stau lucrurile. Deci, în 2 februarie, Ștefan Lungu face, uitați, prima declarație, 2 februarie, în care povestește doamna Maria Topolicianu. Nu poți să-mi spui că te-ai dus în 4 februarie din proprie inițiativă. Nu, te-ai dus în înțelegere cu DNA-ul, să fie clar. Să faci denunți împotriva mea ca să scapi. Ceea ce, mă rog, pot să înțeleg, oricum, din punctul meu de vedere, doamna Maria Topolicianu, am iertat-o de mult și nu poate să spună că n-am fost prieteni, am dormit în același pat. Am făcut foarte multe vacanțe împreună, toate plătite de fostul meu soț. Să aud că mi-a cumpărat lucruri. Scuzați-mă, eu am prieteni. Plătesc când eu o masă, când ei. Mă trezesc mâine că se duc și fac denunți că mi-au plătit o masă sau că poate odată mi-au cumpărat, nu știu, un parfum sau... Nu știu, și eu fac lucrul ăsta pentru prieteni. Deci, cred că lucrurile ar trebui, în ceea ce privește relația mea cu doamna Topolceanu, să fie cinstit spuse. Dânsa, deci, după ce a fost denunțată de Ștefan Lungu, Ștefan Lungu face un denunț și dânsul, și el, după ce vine un om de afaceri, prieten cu Gărdan, și spune, i-am dat niște bani lui Ștefan Lungu pentru Topolicianu. Vine Ștefan Lungu și recunoaște, spune, așa este, i-am luat și m-am dus la Topolicianu, am înțeles cu ea, să-i dau banii. Ana Maria vine după 2 zile, pe 4 februarie, spune ea din proprie inițiativă, nu, în înțelegere cu DNA-ul. Și se vede lucrul acesta din bilețelele pe care le fotografia pe FaceTime și le punea lui Tudor Breazu, spunându-i să zici de Elena Udrea, vor să zici de ea. Dacă te întreabă de ea, să spui că la ea au ajuns banii, nu la mine. În 2015? În 2015, exact, da? A, deja, deci ea nu s-a dus din proprie inițiativă. Deja în 4 februarie, păi dumneavoastră... S-a dus chemată în înțelegere cu DNA-ul să facă acest denunț, ca formă să spună, de fapt, eu am făcut un denunț. Nimeni în această speță, asta este una din acuzațiile de luare de mită pe care eu le-am, în această speță, nu este nicio declarație cât Anei Maria Topolicianu, care spune, după ce este denunțată de Ștefan Lungu, este adevărat că am luat cei 30.000 sau cât, Doamne iartă, mai erau, însă i-am dat Elenei Udrea. Cum i-ați dat? Păi l-am pus pe... i-am primit bani într-un cont și scotam din cont și duceam în cash. Ce să vedeți, surpriză! Când s-a luat, când s-au scos extrasele de cont de pe firma respectivă, niciodată nu se scosese un leu în cash de pe acea firmă. A, Ana Maria a dat altă declarație. Stați puțin, mi-aduc aminte. N-a fost așa. De fapt, nu scoteam bani în cash. De fapt, aveam eu bani și dădeam ei. Dar trebuie să întreb de anul, dar de unde aveai 30.000 să dai Elenei Udrea? Scuză-mă că spun că dacă mă uit pe declarația ta de avere, constat că nu aveai de unde să-i dai 30.000 de euro Elenei Udrea. Nu mai spun că ea spune că a plătit o excursie după 10 luni. Păi ori îmi dădeai mita când ai luat-o, cum ai stat 10 luni cu ea în geantă și mi-ai plătit o excuse după... Doamna Topolicianu era cumva o pușculiță a dumneavoastră, așa se descrie. Păi și de ce nu mi-a dat bani dacă a luat pentru mine? Lasă că este singura care spune asta. Deci nu este vorba, inclusiv Tudor Brazu, care este considerat complicele ei în, în această speță, pentru că banii s-au primit în contul firmei lui, până și el spune, nu avea nicio treabă Elena Udrea. Niciodată n-au fost acești bani nici cheltuiți pentru ea, dimpotrivă, i-am cheltuit eu, adică el, cu Ana Maria Topolicianu. Eu înțeleg, Ana Maria Topolicianu spune și a spus avocatul ei, doamnă, înțelegeți, doamna judecător, îi este frică de pușcărie. Pot să înțeleg lucrul acesta, că este frică de pușcărie. Nu a făcut, n-a fost nici arestată și acum a luat cu suspendare. Pot să înțeleg că i-a fost frică de pușcărie. Ok, pot să înțeleg lucrul ăsta. Dar este o minciună. Și ea trebuie să recunoască lucrul acesta că este o minciună. În denunțul domniei sale, că l-aveți acolo și bănesc că l-aș citi pe de rost, ce spune doamna Topolicianu? Că a primit banii aceia de la Ștefan Lungu, în cont la Tudor Brazu, prietenul foarte bun de 24 de ani. Și lucrul acesta spune mult. Prietenii Anei Maria Topolicianu, de 24 de ani, Tudor Brazu. O altă prietenă de 24 de ani pe care a înregistrat-o fără să știe, provocând-o să spună lucruri despre mine. Deci până și faptul că cei mai buni prieteni ai tăi de ani de zile totuși nu mai sunt cu tine. Și lucrul acesta spune ceva despre caracterul unui om. Spune deci că a primit acei bani de la Ștefan Lungu, de la omul de afaceri prin Ștefan Lungu, în câteva rate, și că banii aceia i-a scos din contul firmei lui Tudor Brazu și mi-a dat mie, apare extrasul de cont constatând că nu s-au luat banii. Bun. Și apoi îi revine și spune că mi-a dat mie, că mi-a plătit o excursie. Vă pun o întrebare. Spuneți-mi... Stați puțin. Vine Dorin Cocoș în instanță și povestește exact. Excursia aceea, de fapt cazarea, pentru că toată excursia a fost plătită de altcineva, cazarea aceea povestește exact Dorin Cocoș că i-a dat banii Anei Maria Topolceanu, așa Doamna cum Udrea, și Tudor Brazu spune. Deci în cazul dumneavoastră eu scot încă o dată în discuție DNA-ul, se spune că a trimis un dosar. Spuneți-mi
trei argumente de pe parcursul procesului pentru care dumneavoastră susțineți că de fapt ați fost condamnată pe nedrept. Deci știți cum cred eu că s-a întâmplat în acest dosar? Atât. Sau care este firul roșu? De ce în acest dosar este așa? Lumea confundă desate acuzații, că mai înțelegem. Avem o erau trei judecătoare. Avem o dată Gala Bute. Gala Bute, în Gala Bute sunt acuzată de abuz în serviciu. Bun. A funcționat... 6 ani cu executare. Abuz în serviciu. A funcționat decizia ce cere... Nu a funcționat nimic la mine. Păi nu, a funcționat, adică v-a acuzat pentru mod defectuos care? Asta este întrebarea pe care a pus avocat. Domnule, care este acuzația care îi se aduce Lenei Udrea? Ea a fost ministru. Sunt acuzată în Gala Bute. În celebra gală unde a boxat Lucian Bute, da, sunt acuzată de abuz în serviciu în condițiile în care... Eu eram ministru, nu mai este nimeni, niciun funcționar din minister nu mai este acuzat. În mod normal, dacă în derularea procedurilor de organizare a galei, noi la Gala Bute ce am făcut? Noi n-am organizat noi gala, am fi vrut să organizăm. Dar în statutul ministerului nu scria organizare evenimente sportive. Noi am putut să facem concertul cu Bregovici, alte concerte, dar nu am putut să organizăm evenimente sportive. Așa că, pentru că Ministerul Justiției ne spune... Nu se poate aproba acest HG, pentru că ei nu au această HG. Pentru că nu au un statut organizare evenimente sportive, să modifice HG-ul. S-a modificat și ce am făcut? Ce putea să facă ministerul? Pentru că guvernul își dorea să aibă loc acest meci. Și a zis, bine, nu putem organiza. Atunci Ministerul Dezvoltării Regionale și Turismului, care are bani de promovare a României, va promova brandul turistic al României în cadrul acestei gale. Asta am făcut noi. Asta a făcut ministerul. A cumpărat spațiu de promovare pentru celebrul brand al României. Hai, luăm un argument potrivit care... Aduceți-ne nouă argumente că decizia instanței nu scot de neam. Gândiți-vă... Unu, ce v-a refuzat? Dați-mi trei argumente care v-au făcut prima suspicioase. Dată când... Eu am plecat foarte încrezătoare la instanță. Povestiți, și m-am bucurat foarte mult și am spus, Doamne, bine că a plecat de la DNA. Și a ajuns la așa spunea și Traian Băsescu, da. Când am văzut că mi se respinge expertiza în cazul acuzației de abuz în serviciu. Deci la abuz în serviciu trebuie să-ți îndeplinești defectuos o atribuție. Nu se știe ce atribuție am îndeplinit defectuos ca ministru. Și să produci... Se presupune că 8,1 milioane care a însemnat promovarea României în cadrul galei, toți acești bani sunt o pagubă adusă ministerului. Și întrebarea mea este, România nu s-a promovat la acest meci? Deci v-a refuzat. Acest meci nu a existat? Nu s-a văzut frunza brand României? Dar aplicat despre acest meci, de ce ministerul a garantat împrumutul acelei firme private? Nu a confirmat că există un contract între organizatoare. Nu a garantat absolut nimic. Iar cu acel contract, firma a primit bani pentru că... Instituțiile care organizează Interboxul și nu așteaptă să dea ministerul sau să strângă organizatorul bani 6 luni. Ei au zis să facem meciul dacă dați avans. Prima dată ați anunțat că această gală pe bani europeni, după care v-ați sucit și ați făcut-o pe... Nu ne-am sucit deloc, am vrut să facem pe bani europeni. Și? Numai pentru că s-a făcut această plângere ad laf, s-a blocat restituirea... Unii ar spune că pe bani europeni nu s-a putut face matrapazlăcurile pentru care dumneavoastră... Vai de mine, ce matrapazlăc este Gala Bute? Oameni buni, v-ați uitat la Gala Bute? O Românie întreagă s-a uitat la Gala Bute. Da, eu m-am ales huiduit, cu dosar penal, cu 6 ani cu executare și eu trebuie să plătesc Gala Bute. Domnul adică, Bute a boxat în România pe banii Elenei Udrea, suntem o țară de oameni normali la mic, judecătoarele ne-au... Primul a refuzat, al doilea. Va refuza vreun martor? Nu, stați un pic, ca să vă... L-a refuzat și martor. Ce? Care? Dar martor s-au auzit 67 de martori. Și n-au ținut cont deci, de ce nu spune? Aș vrea să se consideră aroganță. În sala de judecată, timp de 2 ani de zile, 67 de martori au făcut, prin declarațiile lor, tablou unui ministru cel puțin performant și care a încercat să respecte legea. Deci ați avut 67 de martori în favoarea noastră. Da. Niciun martor împotrivă. Da. Niciun... În afară de domnul Gărdean, să zicem, și acela la mijloc, care nu este inculpat, e martor, deși dânsul ar fi un mituitor. Dar pentru că TNA-ul vrea să-l ține pe domnul Gărdean agățat, să dea declarațiile potrivite în dosar, nu i-a trimis nici până acum. L-a dijuns din speță, deci el mituitorul este dijuns din dosarul meu. Dar n-are de 2 ani de zile nu i-a plecat dosarul instanță. Domnul a dat sau nu a dat mită?
nu trebuie să fie judecat și el, cum să ai luare de mită dacă n-ai dare de mită? Dar așa s-a făcut justiția în acest dosar. Și ca să închei cu acest subiect, sunt pe depășire. Să punem punct aceste prime părți. Revenim imediat după o scurtă pauză de publicitate. Dezvoltăm imediat și întregul sistem care a stat la baza acestui stat despre care vorbim. Stat care, iată, s-a perfecționat în structura lui timp de 10 ani. A observat doamna Udrea detalii care i-au dat de gândit, dar niciodată nu a crezut că statul va veni și pe urmele domniei sale. Iată-o acum în calitate... Aba, nu am crezut, că i-am și spus domnului Colda, vreți să mă arestați. Cum și ce v-a zis? Că nu e adevărat. Cum? I-am zis, mă arestați în Galabute. Detaliem imediat și continuăm discuția noastră după o scurtă pauză de publicitate. Rămâneți alături de noi.